Bună ziua tuturor! În serialul cu 3 episoade până la final, pietrele aproape că se vor muta de la locul lor. După arestarea lui Cemal, Helin va fi uluită de faptul că planul ei îi unește de fapt pe Asi, Cemal și copiii lor. Oure și Nergis, care îl îmbrățișează pe Cemal și plâng ca tatăl lor, vor începe din nou să-l iubească pe Cemal cu mare respect, în timp ce Cemal încearcă să-și asume vina pentru Asi. Văzând această afecțiune a lui Oure, Nergis și Asi pentru Cemal, Mahir va experimenta o mare dezamăgire, la fel ca Helin, și se va gândi din nou că nu ar trebui să aibă speranțe. Între timp, din moment ce persoana care l-a ucis pe Halil este Nergis, el poate mărturisi că și-a salvat tatăl. Dacă Nergis își mărturisește crima, cel mai probabil va primi o mică pedeapsă și putem vedea că Asi și Cemal sunt fericiți cu copiii lor în finală. Asi, în schimb, va merge la Cemal întemnițată și va spune că vrea să explice adevărul în fața instanței, adică să mărturisească că a ucis-o pe Halil. În fața instanței, Nedret și Helin pot face un nou atac și pot încerca să demonstreze că adevăratul ucigaș este Asi. Dacă Helin nu poate dovedi asta, cred că ar putea încerca să se sinucidă pentru că crede că l-a pierdut complet pe Cemal. Apropo, avem vești proaste despre serial. Din păcate, deoarece serialul My Destiny's Game a fost o victimă a ratingurilor, a devenit clar că serialul, pentru care s-a încheiat un acord pentru sezonul al doilea, va fi finalul celui de-al 26-lea episod. Dacă așteptările publicului ar fi îndeplinite în scenariul serialului, care are o distribuție drăguță, desigur, ar putea obține ratinguri mult mai bune. Cel puțin 5 sau 6 episoade ale serialului ar fi putut vedea începutul iubirii lui Asi și Mahir, iar apoi Cemal și Asi s-ar fi putut întâlni în conac. Dacă ar fi așa, atunci publicul ar putea înțelege mai bine dragostea lui Cemal și Asi. Regretul și drama lui Cemal ar fi putut fi mai semnificative atunci. Cu alte cuvinte, Cemal ar fi trebuit să plece, nu din cauza unui entuziasm tineresc, ci pentru a-i proteja pe Asi și copiii ei de mafia căreia îi datora. De ce crezi că serialul nu a îndeplinit așteptările? Acum vom vedea despărțiri importante pentru cuplurile din serial, care se îndreaptă spre finală, și chiar și pentru cei care și-au rămas buni de la serie murind. Helin își va da seama că dragostea ei obsesivă pentru Cemal nu este ceea ce își dorește, indiferent ce ar face, și că a pierdut-o complet pe Cemal plângându-se lui Asi. Dacă Helin nu are nicio speranță în relația ei de dependentă, care se concentrează pe Cemal, de care este atașată cu o dragoste platonică, și nu există viață fără el, ne putem aștepta ca ea să-și pună capăt vieții. Pe de altă parte, cred că Mahir va vedea că trebuie să-l uite pe Asi cu vestea pe care o va primi de la Meral, care știe adevărul, pentru ca bebelușul său să se nască de Zuhal, și că este timpul să facă un nou început. Acest ultim sacrificiu al lui Cemal va întări dragostea lui Asi pentru Cemal. Dacă observi, Oure plângea în timp ce poliția îl lua pe Cemal, spunând tata. Cu alte cuvinte, putem spune că va reuși să cucerească din nou inimile lui Cemal, Oure și Nergis. Din păcate, Raci va avea mare regret că i-a greșit lui Meral, care are încredere în el și pe care i-a promis. Dacă Meral află despre această situație pentru că Raci i-a spus lui Cemal adevărul despre Asi, drumurile lui Raci și Meral se pot despărți. Prieteni, am ajuns la finalul videoclipului nostru. Puteți activa notificările pentru a fi la curent cu videoclipurile noastre. Nu uitați să vă abonați la canalul nostru, să lăsați un comentariu și să dați like la videoclipurile noastre. Ai grijă de tine! La revedere!